Deci, olio, usturoiul, ceva roșii. roșii. Cum? Da, se plăsește puțin. Ok. O bucată de biban de mare care au rămas. Ok. Că nu am mâncat Asta e tot. prins de aici din lac de la... Da, la fanculo, ăsta e din Grecia. E o notat din Grecia până aici. Te staricați. Arunci aici. Ok. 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 Dar nu... Adesso il segreto è când fierbe pasta, no? Tu prendi l'acqua della pasta, metti qua, si crea un sauce. Ok. Iar. Ia. Che la pasta lascia l'amido. Quando la pasta lascia l'amido, Acolo. yes. No. Vezi che bibanul deja, hai un pic incadrează. Vezi che bibanul deja o luat un pic. Ok. Ok, un pic de... Un pic de... Nu acum chili, să fie... La fac cu spin. Să pun pe pauză un pic. Încet, Lași mai încet focul? igen. Așa. Și teoretic, usturoi eu. Ok? Ok. Când apa face blu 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 blu, Ok. deci apa are... Face așa? Corect. Ok? Fugi repede cu ea. Și acum apa trebuie să facă glul. Încă nu. Ok. Sono io grande maestro, no? Zic eu când apa face blu blu blu. Ok. Și nu orice pasta, trebuie Da. pasta asta. Nu orice pasta. Nu orice pasta. Nu. Și un pic de bere, nu pui acolo. No. Vin? Nimic? Pauza. Questo è questo. Sare, da? Ai pus sare. Nostalgiile te-am purtat și ne-au fost dragi și încă ne sunt dragi, așa că, în pretextul ăsta mai bine ne purtăm prin casă. Și ori prin casă când nu te vede nimeni sau te văd doar cei mai apropiați, ne-am putut mai Asta ce e? Eh? Asta ce e? Io. Facciamo fac pentru și pentru tine, eh? Ok, fă și pentru mine, te rog. Hai, să facem și pentru mine. Să te... Adesso, Adesso. când pasta, trimite-ne la bar. O să trimit. Face spuma aici. Da? Spuma asta o folosim acolo la sosul. Ok. Vezi că deja începe. Un pic de sos. Pauza? Spuma, ok. Spuma. Da? Ok. Ok. Încă un pic. Ok. Ok. Când pasta e aproape gata, o turnăm aici. Ok. Și ultima 100 de metri o facem aici. Ok, pauză. Da. Grande maestru, vinde motociclete, suspensii, vinde tot vinde. Pe îl găsiți pe OLX
Grande E bine maestro. suspensiile alea. Da, sigur. Adică cele mai bune suspensii din lume. N-ați provat caiaba. N-ați auzit de caiaba, mă. Ce prostă la sunteți, mă. Astea din Trudafira, noi facem beu la Eniu. Dar cum? Faceți au plus plus. Le- De blu. Să-ți dai cu timer? Cu ce? Cu timer. Mai ai 3 minute. E la 31. La 31. Ok, vai. Ah. Aici mai este ceva secret care trebuie spus? Da, dar din punctul de vedere cum secret nu spun. O să fie acum super grande maestro di vida secreto. Și acum trebuie să mai facă Un pic. cum se numește preparatul? Spaghetti al biban de mare. Ok, ca să îi dau. Jumătate pe italian, jumătate pe românești. Bun. Și totuși produsele toate sunt italienești, nu? Jumătate. Jumătate din Grecia. Sarea din România. Că jumătate le fac aici. Bun, deci atât. Și acum cât timp mai ții ăla acolo? Foarte puțin. Un pic. Petrungel sălbatic din Cheile Turzii, adunat de oini într-o duminică după masă. Sălbatic. Sălbatic. Dar sălbatice, nu petrungel. Sigur nu e ceva cucută sau ceva. Să petrungel. Patrungel. Cum îi zici în italiană la patron? Prețemolo. Așa. Ca să înțeleagă toată lumea, nu de alta. Și ready for use deja, aproape ready, gata, putem să dăm în ceante. O picanterie. Ok, Gata. e gata. Hai să vedem câte stele îți dai tu la hainele pe care le porți în casă. Scrie așa descurtător din Timișoara. Purtam hainele în casă cum se poartă basca. Cum se purta basca înainte. Îți dai seama că asta era pentru mine, numai pentru mine. Ce mâncam eu de seară. Lasă că așa nu mă vine din graș. Doamne, domn! Mai ai ribi? Avem. Mai ai ribi tu în congelatorul?